Salutare! Am revenit cu un Volkswagen Tiguan 2.0 2017. E un an decent pentru mașina asta. Diesel, ca tot românul ne place dieselul. Eu cred că vă place mașina asta, gen. Pentru cei pasionați. Arată destul de bine. Mai ales spatele, deci spatele chiar mă dă pe spate. Farurile, da, arată bine. Și platforma nouă. Prea îmi place interiorul crem. Tableta nouă. Arată bine. Da, arată bine. Volanul automată, frumos. Călzire în scaune. Da. Și ne confruntăm cu ceva care în 2017 putea să fie, are lane assist. Da. Are destui kilometri, dar pentru românași 170 180 de mii de kilometri sunt destui, adică poți să o duci mașina, că nu o să mergi tu cine știe pe unde, până în Turcia înapoi, da, acolo da, dar mai mulți preferă avion. Da, îmi place, deci nu pot să zic că nu. Arată bine. E și automată. Da. Are pilot automat. Destul de frumușică. Front assist, line assist. Perfect. Tableta cu... deci n-are încălzire în scaune, am înțeles, pentru că nu... omul ăsta n-a vrut să le ia la pachet. Boi, du-te mă, n-are mă cum. Deci are reductor, eu așa știu, reductor, nu cred, nu. E un fel de motoraj mai mic care e bun pentru off-road, are diferite moduri și dacă te duci pe off-road, are o treaptă mai jos de a-ntâia și merge până în 5 la oră cu turație de 2000 sau 3000 pentru urcare. Zic că e de ajuns. Așa, ne uităm la specificații. Să vedem ce știe Tiguanul ăsta 2017. 150 de cai, 2.0 diesel, Euro 6, garanție 6 luni, da. Are rulaj, preț, leasing, e și cu leasing, ok. TVA are, dotări. Are oglinzi electrice încălzite, rabatate electric, deci chiar mă uimește acest Tiguan în 2017. Da, bă băieți, cam asta a fost clipul. Eu am fost Cristi Ro și ne vedem data viitoare. Pa!